Și nu are exclamații din scor hero. M-a sunat încă cineva odată de 2 ori și am încheiat marea din nou. Și am făcut până la nivelul 28. Acum urmăm să fac iar pe 26. Mă și enervează. O să jucăm până la nivelul 35. Let's see what O să shape the salvăm national pe team are in canale că after are this round. gamer, scrie geamul deschis. Youngster O să finds scrie gamer himself zombie an alături. attack on Și your după hero. aceea, Now play și the după ball ce into the filmez box. acest video, Played o into să the box. filmăm, Heading clear. cum se numește? Minecraft Multiplayer, PES 3. Can anyone get onto the end of this one? Off his head. Oh, the keeper's blocked that one. Off his head. Off the woodwork. So close. That will clear the lead. Gets the header in. Nivelul 27. They've had very mixed results. Can they improve? Want to climb the S-a auzit table acum this player. It's not gamer bad to have zombie. a chance now. There's a huge space for them to pass the ball. Așa. Good clearance there. Se pare că nu o să mai filmăm cu gamerul zombie că o să plece, dar hai plec mai repede. O să filmez trecut cu Gamer X Pro. N-ați auzit? Așa. Sper să nu mai emoționăm, numai că fac o criză. Striker's ball. Nice play. Shoots. There is the final. Așa, acum suntem la nivelul 28. Can they turn their season around? They need to score. This should give them a great opportunity. Played into the box. Este melodia lui Gamer zombie. Când îl sună Nice cineva. play. Babi, Good. nu It's the știu cum dracu e. Ui, am luat 200 de nu se poate. Acum suntem la nivelul 29 în sfârșit. fans are understandably pass to the player down the left or do something else. Bă, lăsă minge. Looking for the striker. Așa, și nu uitați dacă vă place seria de ăsta de Heroes, uitați să apăsați butonul de like și noi vom mai face episoade. That's well out by the defender. M-a pus fault. Shoots. Good Și save. mersi că m-ați Quality adus la defending there. 23 de abonați. Played into the box. Continuă o sumă mare. Great vision there. He shoots. Great finish. Mamă, hai apăs în continuare. Free kick taker shaping up to score here perhaps. Așa și acum. Good effort. Ball taken. And they'll be glad to hear the full time. Așa. Nivelul 30. Încă 5 niveluri. Coach has tweaked the squad. Will the changes be for the better? The clock is ticking by. Can they get back into this game? Oh, this is good stuff. Shoots! Oh, he's hit the woodwork. Heading clear. Cum s-a întâmplat chestia aia? Nu, am dat peste poartă. A, nu peste poartă, doamne. It's with the Nu știu striker. cum a fost chestia aia. Shoots! Good block Bă, there. Well da. timed and good defending. O să-i dau ăsta. Apoi ăstuia. Apoi ăstuia. Olays from the shoots! And he scored! Fuck. Dar nu știu de ce mi apare. Se încarcă nu știu ce așa. Nivelul 31. If rumours are to be believed, the team will have to do well. Manager frantically telling his team to go for goal. Și dacă vreți să faceți în descriere sau la căutarea voi, ok, am menționat pe Facebook. Good possession.
mare și dacă vreți să-mi dați ceva. Bă, voi ați văzut, bă! Nu ce vrei. Nu să mă uit. Murită, murită! Băuță, rău. Acum băuți de psică. E rău. Keeping the ball for fun here. Bă, Easy mi-a for the scăpat goalkeeper there. de Quality tu! defending there. Mamă, el dragi! Oi, bă, voi vedeți, mă, ce mă nebează. Astăzi din seara să fiți pe fază, o să postez Minecraft, dar singur. Da. Really Cred well că played. pregătesc episodul de azi pentru Well mine. timed then. Just Bă, dar voi defending. vedeți că nu mai pot să dau gol? Și dacă rămân fără viață, înseamnă că nu mai pot să filmez. Adică nu mai pot să fac. Da, trebuie să închei filmarea. Oh, this is good stuff. Mai bine, nu? Shoots! Oh, that's just Oh, not ce bine good. că free asta. E free run. Shoot! În Surely that's sfârșit, doamne. Acum nivelul care? Nu. 32 cred că. Da, 32. Da, Now joc the manager in nivel. charge. They'll need to find that open player calling for the ball. Can he Da, thread it credeam că through s-a the iubit. defense? Da, credeam, dar... Da, cum de că ai zis și eu mai dai pe jos? Good effort. Back off the post. Heading clear. Eu mă dai. Și eu dai. Astăzi am făcut The amna striker. cu de Scorpion, nu știu cum, sau mi se Shoots! pare Oh, că îl that's cheamă an equaliser. There is a final whistle. A really Știu, și cu Darius 1, 2, 3, nu știu cum, că nu le știu numele. Haide, mă, 1, 2, 3. ce s-a întâmplat? What? What? S-a blocat. Ai lag. Yes. Mi-a apărut, stați așa. Intru înapoi. Astăzi o să postez Minecraft și Hero Score. Da, o să-mi dea ăla Răzvan, îl cheamă în realitate, episodul să-l pun și eu pe canalul meu cu Amnam. Dacă nu asta e, îl pune la canalul lui. Și vă mulțumesc încă o dată că m-ați ajuns la 3 de abonați, sunt foarte fericit și să verific filmarea. Așa e imediat. Deci nivelul 33. Team simply not living up to expectation. He's going to try. Goalkeeper takes it quickly as he sees space for an attack. And with the defender now. Can they make it count? Using the width here. Really well played. Eu fac ceva pe multiplayer. And a no-nonsense clearance there. Mission. Direct. Puteți să faceți jos să filmezi multiplayer? And his team are keeping the ball for Nu am fun decât here. să pregătesc lucruri. Să faci cabine de fut. Să nu faci. Să-l facem împreună. Eu am făcut decât între mele noastre entice. Bine, pun bani. Shoots! Great goalkeeping there. Well cut out. Nu dans. Good clearance. Really got behind that. Dominating the play now. Dar vrei să dai
să spargem blocuri. Îți arăt. Well played. Gets the shot in. They're leading, but they want more. Headed out. Futu-te în gură! Cu asta de aici. Stați puțin, că stați aici. Gata, acum putem să spargem. Can they make it count? Good effort. Oh, that was just on target. Dacă nu mai învăț să stau. Played short by the keeper. Că nu să stau să aștept. Că nu suntem noi ca Rafael, când face noi un care pe filmare. Ai văzut când face noi de câte ori care pe filmare? Da. And he shoots. They're leading, but they want more. Bine, asta e dacă nu ar fi ceva bine. Played wide. Ia uitați, deci, uitați și nu vin faci. Keeper sends it long. Headed out. Vrei ăsta foaie. Ăsta acolo mai bine să ne dă s-au terminat vieți. Care e ăsta? 33. A, ăsta mi s-a părut mai greu ca 214 mie. Cam asta a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și noi ne auzim de asta, pa, pa, zici tu, pa, pa. Pa, pa!